uite, ne pe urmă cu Adi. Ștefan. Cicu. Eric and James. Promovare. Bă, nu știu de ce nu. Mai știi minte că mi-ai făcut de ce promovări? 2, 3. Bă. Viva video. Ce faci cu el? Nimica. Nu mergeau modurile. Și am ieșit. Niciun mod? Nu. Tot! Cred că pe mapa ta și de aia. Unele moduri trebuie să meargă. Da, dar zoom-ul nu știu de ce nu merge. Trebuia să meargă. Da, și zoom-ul nu merge. Cum să vezi mai departe. Uite peșteră. Da? Uite pamsul. Ia-l. Și clay. Că nu clay, ce-o fi ăla. Clay. Uite ăla. Da, clay. Da, mi-e serios să o duci. Am văzut o oaie. Hai, ia-l cu toată. O viață mai am. Nu pot, să mă duc să omor o oaie. Unde ești? Te văd. Și eu. Du-mă la cău. Ce e de acolo? Ce? Mină. Nu e mină, că am fost eu. Hai. Ia uite ce am în mână. Uite acolo. Da, uite ce am în mână. Da, un oi. Mai greu. Că și-l văd. Uite de la mine. Uite acolo. 2 bucăți. A, da. 3. Mori. 3 inima. Ce mi s-a părut aici? Căutăm mine. Uite o oaie. Ia, omoară. Și facem doar un pat. Eu am doar o lână. Și aproape se face noapte. Lasă-și tu fără zombie. După ce ne facem paturi, dai și tu cu zombie. Au. Mai năsos. Mă duc să iau pumpkin-ul. Stai că nu mai văd oaia. Uite încă o oaie. Am mers fără să merg pe tablet. Facem un pat. Avem să facem un pat. Ai omorât oaia? Da, dar eu nu văd oaia. A, gata. Gata, mai sunt 2 aici, doar că e una mică. Nu văd nimic. Haide unde ne-aș spauna să pui și o tortă. Să ne ducem amândoi în mine. Am aproape un steak de lemn. 50. Mamă. Eu iau pumpkin-ul cu toporul. Cu târnăcopul. De ce? Cu târnăcopul de lemn. Că nu, doar nu-l consum pe ăla de piatră. Poți, că nu e mare lucru. Ai și tu torțe. N-am. Unde ești tu? Acolo, la pumpkin. Tu știi cum să faci cu de-aia? Jack-o-lantern? Ce, mă? Cu pumpkin-ul? Să-ți vezi fața într-o parte. La filmare. Știi? Face camera? Da. Nu tu? Nu, dar vrea. Că am văzut că știe unul de 5 abonați, nu știm noi. Pe cum îl cheamă? Nu mai știu, de asta abonat la el. Pe bune. Unul de 60 de abonați. Îți văd numele. Adică tu ai 60 de abonați și ăla 15. 41. Cât mai ai? 41. De ce? Eu scăzut. E lemn în chest. Ia uite ce am pus pe jos. Da, nu mai pun. Ai, ce tare!
de la care face lumină, nu? Mai lemn în chest. Să mai pun și unul ăsta aici. Tot de lumină. De ce? Ca să vedem? Da. Mai ai unul? Da. Dă-mi mie, bagă din chest. Stai, că n-am... Să înconjurăm casa, mă. De fountain. Nu. Mă duc la minat. Vin și eu. Deci mi-e un târnăcop de 4. Tu ce faci? N-am să-ți fac. Adică nu cred, n-am, aba da, am bet. Crafting e la tine? Nu, e sus. Stai să-ți arunc cabul înapoi. Punești tot. Mi s-a părut că am văzut un nume. Ce? Un nume. Al meu? Nu, în jos. Ceva cu alb? Da. Uite căul. Ia-l. Ia-l că chiar avem nevoie. De căul? Eu niciodată. Adică uneori, la început avem nevoie de căul, în rest nu prea. Că ne umplem de căul. Când vezi un căul, sunt cel puțin 4 căuluri, nu? Sau chiar mai mult. Da, am zis cel puțin. Da, știu. Rar găsești când e numai unul. Am găsit peșteră. Da? Da. Vezi că e aici groapă. Nu mai am torțe. Pe bune. Am eu căul. Și eu nu văd nimica. A, gata, am găsit eu căul. Ai și tu de făcut un crafting? Ai lemn la tine? O, merge, cum să nu am. Ce bine. Hai, unde-l pun? Gata, băi, trebuie să-mi fac și un târnăcop. Am găsit iron. Da? Da. Târnăcop de piatră. Cât e? 3. Uite că vreau. Da, știu, dar ia-l tu că nu mai am nevoie acum. Nici. Am 36. Tu pe bune, tu ai sărit peste ironul ăsta. Da. De Unde ce? ți-am pus crafting acolo. Lasă-mă pe mine să iau Eu cu ăsta mai dacă caut. tot l-am luat. Da, du-te și caută tu. Ne facem din primul episod full iron? Nu, ce ai, nu cred. Dacă e diamond full, dar full iron nu cred. Doamne, tu ratezi iron, o grămadă. Pe bune, unde era? Aici. Sunt la tangent de iron. Gata, uite. Un iron. 2 iron. Am găsit lavă. Te-ai aruncat în lavă? Nu. Pun un torci pe lavă. Ăla a intrat cu moduri. Nu. Că vreau să aflu la ce zdra sunt. Păi nu merge modul. Doamne, am trecut pe lângă iron. Adică da, sunt cu moduri, dar nu merge. Eu iarăși am trecut pe lângă iron. Bă, vezi că-mi bag și altul de ăsta mod. Ce mod? De speed. Dar nu cred că merge. Am luat apa. Și îmi bag și kits, dar nu-l folosesc. Ce kids? Kitul ăla. Ăla cu kituri. Modul cu kituri. Să nu-l folosești. Nu, dar pe bune, Ce? tu știi unde m-a dat și nu merge niciun mod. Tu știi unde m-a dat? Dacă îmi dai pe el. Au. Emerald! Minți. Uite! Uite numai! Lasă-mă, stai acolo, că vin că fac eu aici un topor. Un tot de iron. Bă, dacă vrei. Târnăcop. Târnăcop de iron. Lasă-l acolo, da?
Eu trec pe lângă 10 iron și nu văd un emerald. Am văzut. Îți fac și ție de ăsta, târnăcop? De iron? Da. Da. Haide, nu se prăjește, mai repede. Gold, bă! Lasă-l, că vin eu imediat cu el. Mai trebuie... Lavă! Diamond! Da, vin! Ar fi foarte tare să fie iron, diamond. Nu? Da. Eu cred că încheie episodul. De ce? Păi ce să facem? Bine, păi că am trecut cu acest video. La revedere!